Am revenit în platou la radioul Asus Studio împreună cu invitatul nostru din această zi, caniculară de vară, Sorinel Puștiu. Sorinel, astăzi vor fi 30 de grade. E adevărat, bună ziua, spun tuturor invitaților tăi. Astăzi am să merg la mare și vă pregătesc o melodie cea mai tare. Să trăiești, vecine. Ia-l. Asus Studio. Ce vrea inima ei, o femeie care își permite orice lux pe banii ei. Este independentă, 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 independentă. Femeia e ca un bos care își permite, trăiește luxos. Femeia e ca un bos, femeia deșteaptă trăiește luxos. și încă cum. Ia-mă cu tine, sărută-mă bine, da, ia-mă, ia-mă în viața ta. Ia-mă, ia-mă cu tine, sărută-mă bine, ia-mă, ia-mă în brațe, viața mea. Ia-mă în brațe. O femeie care își permite să aibă ce vrea inima ei.